Cugetările sărmanului Dionis. Ah, garafa pântecoasă, doar de sfeșnic mai e bună, și mucoasa lumânare, sfârâind săul și-l arde. Și în această sărăcie te inspiră când te barde. Banii n-am mai văzut de un secol, vin n-am mai băut de o lună. Un regat pentru o țigară, s-mplu norii de zăpadă, cu himere, dar de unde? Scârție de vânt fereasta. În pod miaună motanii, la curcani vânătă-i creasta. Și cu păsuri melancolici, meditând îmblă în ogradă. Ce frig îmi văd suflarea și căciula cea de oaie, pe urechi am tras-o zdravăn, iar de coate nici că-mi pasă, ca țiganul care bagă degetul prin rara casă, de năvod, cu amele coate, eu cerc vremea de se-nmoaie. Cum nu sunt un șoarec, Doamne, măcar totuși are blană? Mi-aș mânca cărțile mele, nici că mi-ar păsa de ger. Mi-ar părea superbă, dulce, o bucată din Homer. Un palat, borta în perete și nevasta, o icoană. Pe păreți cu colb, pe podul cu lungi pânze de paianjen, roiesc ploșnițele roșii, de ți-i drag să te uiți la ele. Greului de mintiri de paie și apoi din biata în piele, nici cau ce să mai sugă, într-un roi mai de un stânjen. Au ieșit la promenadă, ce petrecere gentilă! Ploșnița aceea-i bătrână, cuvios în mers pășește. Cel-ai cavaler, e iute, oare știe franțuzește? Ceea ce încunjură mulțimea e o romantică copilă. Bru, mi-e frig, iată pe mână cum codești un negru purec. Să-mi moi degetul în gură, am să-l prind. Balas săracul. Pripășit la vreo femeie, știu că ar vedea pe dracul, dar eu, ce-mi pasă mie, bietul îns, la ce să-l purec? Și motanul toarce în sobă, de blazat cei, măi motane, vino încoasă stăm de vorbă, unice amic și ornic. De-ar fi în lume un sat de mâțe, zău, când el te-aș pune vornic, ca să știi și tu odată boieria cei sărmane. Oare ce gândește hâtrul de stăghem și toarce într-una? Ce idei se înșiră dulce în mățeasca-i fantezie? Vreo cucoană cu albă blană cu amorui îl îmbie. Randevu i-a dat în șură, ori în pod, în găvăună. De-ar fi în lume numai mâțe, tot poet aș fi, tot una. Mie unând în ode înalte, tragic miorlăind un garic. Ziua tologit în soare, pândind cozile de șoaric. Noaptea în pod, cerdac și streșini, hainizând duios la lună. Filozof de-aș fi, simțirea-mi ar fi veșnic la aman. În prelegeri populare, idealele le apăr. Și junimei generoase, domnișoarele ce scapăr. Le arăt că lumea visie.
un vis sarbăd, de motan. Sau ca popă colon templul, închinat ființei care, după chip și asemănare, a creat mățescul neam, aș striga: O, motănime, motănime, vai, haram, de-al tău suflet motănime, nepostind postul cel mare. Ah, sunt printre voi de aceia care nu cred tabla legii, firea mai presus de fire, mintea mai presus de minte, ce destinul motănimei îl desfășură înainte. Ah, atei, nu temie iadul și-a lui duhur liliecii? Anatema sit, să-l scui pe oricare motan de treabă. Nu vedeți ce înțelepciune e în făptura voastră chiară? O, motani fără de suflet, la zgâriet îl v-a dat gheară și la tors v-a dat mustețe. Vreți să-l pipăiți cu laba? Ii, că-n clondiri se stinge căpețelul de lumină. Moșule, mergi de te culcă, nu vezi că s-a întunecat? Să visăm favor și aur, tu-n cotlon și eu în pat. De-aș putea să dorm în calea, somn a gândului odină. O, acopere ființa-mi cu a ta mută armonie. Vino somn, ori vino moarte, pentru mine e tot una. De-i petrece încă cu mâțe și cu pureci și cu luna, ori de nu, cui ce-i aduce? Poezie, sărăcie.